O să reacționeze la accidentele youtuberilor din România. Like, subscribe dacă îți place ceea ce fac și haideți să-i dăm drumul. Avem aici videoclipul, dacă vă întrebați ce e cu căștile mele, pur și simplu simt eu să le țin așa. Și haideți să-i dăm drumul. Episodul ăsta nu o să fie un episod foarte editat, pentru că vreau să-mi vedeți reacția. Al doilea, pleacă-mă de aici, n-auzi. Nu mai știi să mai nume. Pleacă-mă de aici, n-auzi cum Ia să vedem. dispar de aici. Așa. Salut, eu sunt Sherry și probabil că ați văzut la știri această filmare cu mine și mașina mea. A fost difuzată intens. Reacția sinceră voiam să zic, da, eram aici preocupat să văd ce se întâmplă. O informație 100% reală. Doar că, ce să vezi, nu este. Toată filmarea asta este de fapt 100% fake. Mașina este de fapt un model 3D și totul a fost regizat de mine. Totul a fost o glumă. Acum probabil că vă întrebați de ce mi-aș regiza propriul accident. Am făcut-o doar ca să vă demonstrez cât de ușor este să dezinformezi și să vă arăt că nu tot ce vedeți la televizor este adevărat. Gata, am avut o reclamă. Ia să îl vedem pe ăsta, ia. Pe ăsta nu-l știam, pe primul știam, adică cred că îl știe toată România. Frate, ești prost la cap, du-te în p***nă. Bine că e cenzurat. Ești nebun la cap, frate, în p***nă, mă omor, uite-te în p***nă. Dar și ăla că nu știe să dea prioritate, nu se uită și el. Bine că nu s-a întâmplat mai rău. Mamă, i-a zburat oglinda. Are și dreptate omul. Ce să... Ia. Asta aici ce se întâmplă. Mamă. Ce om, frate? Coaie pe bune. Da, te-am filmat să fii sănătos. Da, treabă. Se uită la el la mașină. Da, normal. Deci verde, galben. Galben, roșu. Frână, uite. Da peste el. Mă, e bine totuși că nu s-a întâmplat mai rău, știi? Totuși se putea să se întâmple mai rău. Ia uite-l pe poră, a făcut accident. Ce-a intrat unul în el din mers, oare? Sau ce s-a întâmplat, că nu-mi dau seama. Stați că m-am lovit unul cu aia, ce credeți? Da, aici nu e cenzurat. Nebun la cap. Ha, mă băgam și pula. Aolo. Ia să mă dau jos să văd ce mi-a făcut fraierul la mașină, dacă mi-a făcut ceva. Mă uit mai bine dacă... Nu cred că s-a întâmplat chiar așa de rău. N-am nimic, frate, dar Da. omul a și fugi, băi, ca să vezi românul, te lovește și fuge, te nebună. Foarte urât. Te lovești și fugi, adică, ca ce chestie, bane, stai și tu, o dați pe care nu știu. Mamă, Ghiduș a făcut accident? Bă, nu m-am uitat. Cred că niciodată la Ghiduș, dar nu știam că a făcut accident, adică presupun că trebuia să apară pe undeva, să fie plin internetul cum era la alte cazuri. Da, dacă o filmăm de aici, Mamă, am terminat aici la... daună totală, n-are, nu mai are ce să-i facă deloc. E pe jale. Devizul a fost undeva la 700 de milioane reparația, dar au spus că nu o mai repară nimeni și că urmează să-mi dea banii pe mașină. Nu e tocmai fresh situația, ia bagă în capă ce Dorian Popa. una bucată far, uite-mă ce mișto arată farul. Bă, Dil, n-a știu că a făcut accident, sincer să vă zic. Nu m-am uitat atât de mult, m-am uitat în ultima perioadă, am avut perioade când m-am uitat la Dorian. Nu m-am uitat mereu. Și cred că n-am prins faza asta când a făcut accidentul, nu cred că mă uitam la el. Ia, cine a mai făcut? Mădălin, Șerban. Salutare, prieteni, bine v-am regăsit la încă un vlog. Am făcut accident din nou, dar de data asta nu din cauza mea, cu acest domn și cu acest domn. Din fericire am scăpat cu pagube mici și eu cât și domnul care a provocat accidentul. Dar din păcate, ăla din mijloc și cu bara din față spartă și cu cea din spate. Așa arată mașina după... Alex Montrei. N-am știut. Nu m-am uitat. Nu mă uitam la el acum mult timp când făcea vlogurile alea mișto, dar mie n-am știut că a făcut accident.
poate că am o reacție foarte plain, știi, poker face, dar nu știu, pur și simplu n-am atâta energie. De-aia n-am zis să fac Fortnite să mă joc Fortnite, pentru că cel mai probabil ieșea un episod vai de capului, așa măcar fac o reacție. Și vedeți și voi altceva, văd și eu, aflu chestii noi. Dar în mintea mea e cu tot o altă reacție, dar nu pot să exprim. Sunt obosit pur și simplu. Dar nu contează, am zis totul să filmez, nu pot să vă las fără episod. Mașina mea a fost lovită în partea din spate, încă unul, unde lucrurile se repară ceva mai ușor și sunt mai puțin costisitoare. Poate că pentru unii din voi acest accident este nesemnificativ și probabil ați lăsat mașina așa, însă nu e chiar atât de rău. Și ca să înțelegeți în mare de câtă muncă e nevoie ca să repar o secundă de neatenție în trafic, pe lângă faptul că trebuie să alerg pe la asigurări acum, după trebuie să merg la prietenii de la Custom Tuning, să dăm bara jos, să dăm și colantul jos, după aceea să colantăm iar bara și să aplicăm încă o dată acel tratament cu protecție ceramică. Ce preferiți TV? Nu mai știu. N-am știut că a făcut. Mă uitam la el. Cine e de mult timp pe canal știe că cred că am 2 episoade care făceam PC-uri pe un buget. Și de la el am învățat toate chestiile. Și de la el știu toate chestiile și mă uitam foarte mult. Și la ăla, concursul setup-urilor și cum era. Ne claxonau, nici măcar nu le băgam în seamă, vă dați seama, dar atâta țin minte că îmi ridica tricoul sus așa și intra zăpada și ne-a prin spate, dar nu mă deranja pentru că eram acolo congetat. În fine, ne-am oprit în Peco, am filmat chestia asta pe care o vedeți voi acum. Mașina mea, botișorul ei, săraca, e ruptă în atâtea bucățele ca și sufletul când te desparți de prima gagică la 12-13 ani cât ai, știi? Atunci când ești distrus. Așa e botul, frate, așa e botul mașinuței. De asta nu știu dacă știu neapărat, știu ceva din America că s-a întâmplat sau nu știu. De asta n-am nicio idee, nu m-am uitat niciodată la Ana Peregui. Wow, ce accident, wow. Astăzi a visat nu știu ce lucru și a căutat pe net ce înseamnă când visezi chestia asta. Și a zis că înseamnă că poți să faci accidente sau tot așa mai departe și astăzi chiar asta s-a împlinit. Și nu vine să cred. Ce nu mă tot faci așa? Noi, în ziua concertului, Doamne, am făcut accident. da, am înțeles. Cum vine. O să mă dau un pic mai așa. Ia, Danu. Nu știu că a făcut accident, Danu. Mamă, unde-i roata? Plecată roata, a zburat. Ăla e locul de parcare pe care îl folosesc de ani de zile. Nu s-a întâmplat nimic până acum cu mașina noastră, alte mașini au mai pățit chestii de genul. Ideea este că aici unde vedeți voi mașina de poliție este drumul principal și e foarte tranzitat. Foarte multe mașini trec pe acolo indiferent de oră, că e zi, că e noapte, trec foarte multe mașini. Nu înțeleg cum s-a ajuns aici. Numai că în acea seară s-a năpustit ghinionul asupra mașinii mele. 2000 de like-uri, noi să facem 20, că 2000, mai prost. Bun, dacă v-a plăcut episodul, nu uitați să vă abonați, să apăsați pe butonul de like, de subscribe, alea, share, să vadă toți prietenii voștri. Codul Popi10 pe knockout.ro pentru echipamente sportive, pentru sporturile de contact. Follow pe Instagram Popi, să mă găsiți contul pe privat, accept la toată lumea. Follow pe TikTok Popi, sunt oficial, acolo mai păstrez TikTok-uri. Acolo păstrez niște TikTok-uri pe care pe shorts YouTube nu puteți să le vedeți, așa că dați un follow să vedeți alte TikTok-uri. Hai să ne strângem 1000 de abonați cât mai repede. Și cam atât, eu am fost Popi, ne vedem la următorul episod. Pa, pa!